prieteni, Răzvan Mihuț aici. După cum probabil că știți, de curând au sosit în țară o serie de lansete și mulinete de la 13 Fishing, 13 Fishing. Mulți dintre voi ne-au întrebat cât de bine lansează mulinetele de cast de la 13 Fishing, cum lansează comparativ cu mulinete de la alte firme. Nu voi face un test comparativ astăzi, ci vreau să fac niște lanseuri și să văd cam la ce distanță pot să lansez cu diferite gramaje. Mi-am pregătit 3 jiguri de 6 grame, 9 grame și 11 grame și voi lansa cu o gumă Tok Minnow de 10 cm de la Storm. Combo-ul cu care voi lansa este o lansetă Envy Black, așa, de 7.3, de la 10 la 28 de grame, iar mulineta este tot de la 13 Fishing, Concept Z. Cred că m-ați mai văzut cu ea, am și prins deja cu ea. Haideți să dăm câteva lanseuri să vedem cum se descurcă. Deci 34 de metri cu jig de 5 grame, gumă 7 grame. Bun, să trecem la următorul jig de 9 grame. De metri cu jig de 9 grame. Umblăm la frână un pic. Până acum am avut frâna setată pe 2, mă o pun pe 1. Așadar, s-a îmbunătățit cam cu vreo 2 metri lungimea lanseului. Dacă am scăzut cu o treaptă frâna centrifugală, dar mulineta a devenit puțin mai nărăvașă. Eu zic că la gramajul ăsta, la 9 grame, frâna optimă este pe 2. Bun, trecem la jigul de 11 grame. Vedem să schimbă ceva. Ce-a zburat acum. Deci acum a zburat.
48 de metri cu jigul de 11 grame. Cam asta a fost, dragi prieteni. Deci ăsta este setup-ul cu care am făcut testele pe care le-ați văzut. Am măsurat distanța cu acest dispozitiv de la Rapala, care măsoară metri de fir ieșiți de pe tambur, și am filmat cu această cameră GoPro. După părerea mea, este o mulinetă care lansează foarte bine. Aștept și părerile dumneavoastră în comentariile de mai jos. Până data viitoare, fir întins!